Salut și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Dacă săptămâna trecută Ana v-a prezentat topul accesorilor de overlanding, în acest episod am decis să vorbim tot despre un top. Doar că de data aceasta vom discuta despre accesoriile cele mai importante care din punctul nostru de vedere nu ar trebui să lipsească dintr-o mașină care concurează la clasele standard sau pe care poate o folosiți doar pentru activități recreaționale. Ca și în videoul anterior, vom începe cu ordinea inversă a importanței lor. Locul 10. Ocheții. Aceste accesorii mici, dar foarte utile în teren, asigură montarea sigură a șufelor de recuperare sau a cablului de troliu. Atât sigură, cât și cea mai practică, pentru că există riscul să ne trezim cu câte 2 sau 3 șufe înodate pe care le vom mai putea desface doar cu un cuțit sau cu un topor. Aceștia sunt făcuți dintr-un aleas special cu o rezistență deosebită. Pot avea formă de omega sau de U. Există 3 dimensiuni de ochet care sunt întâlniți în off-road, dar cel mai des sunt folosiți cei medii și cei mari, pentru că pe cei mici îi vom folosi doar atunci când avem câte un Logan de tras de pe feleac sau cine știe ce altă mașină mică. Locul 9. Scripetele. Acesta se folosește pentru a schimba direcția de troliere sau pentru a dubla linia de tragere la troliere. Se obține astfel o forță dublă a troliului și o solicitare la jumătate a acestuia. De exemplu, avem un troliu cu forță de 6 tone, folosind un scripete, ajungem la o forță de aproape 12 tone dacă luăm totuși în considerare și forțele de frecare. În colțul din dreapta sus aveți linkul spre episodul cu cea mai dificilă recuperare a noastră, în care am folosit 2 scripeți și 3 trolii, dar din păcate fără succes. Se pot folosi 2 sau 3 scripeți chiar și la același troliu pentru a realiza scheme de troliere. Aici în față avem 2 trolii care par asemănătoare, dar sunt totuși diferite. Acesta este un scripete pentru cablu de oțel, iar acesta este un scripete pentru cablu sintetic. Diferența principală dintre acești 2 scripeți este rola. Aici avem o rolă metalică, iar la cel pentru șufă sintetică avem o rolă dintr-un plastic foarte dur. Locul 8. Highliftul este un cric cu o construcție specială pentru a ridica autovehiculele de off-road. Are o construcție robustă și este sigur în exploatare, asta când îl montăm corect. Se poate folosi și la diverse alte servicii, scos mașini împodmolite, îndreptat caroserii și bări deformate, fixat diferite elemente metalice sau, dacă vă amintiți, tot în colțul din dreapta avem linkul către episodul din Bulgaria, când am folosit acest Highlift pentru a schimba bucșile de la patrolul lui Toma. Produsul original este Highliftul, produs în SUA, dar există și pe piață foarte multe copii făcute în China sub diferite denumiri și prețuri. Aici în față avem un Farmer Jack, care, din proprie experiență, putem zice că își face treaba la fel de bine ca și unul original. Locul 7. Stațiile CB. Sunt stații care lucrează în plaje de frecvențe legale pentru folosire publică. Puterea de emisie nu depășește 5 W. Au nevoie de o antenă de calitate pentru a asigura o transmisie satisfăcătoare. În afară de clasica utilizare pentru liber colegul, stațiile CB sunt foarte utile atât în ieșirile de off-road cât și în competiții. Pentru ieșirile în convoi, noi utilizăm stațiile în cazul în care dăm de un drum înfundat sau dificil pentru a le transmite celorlalți participanți să se întoarcă sau care ar fi cea mai recomandată abordare pentru sectorul de drum. În cazul competițiilor, putem lua legătura cu organizatorul sau cu alți participanți, mai ales în zonele fără acoperire GSM, pentru a putea declara abandonul sau pentru a cere ajutor dacă întâmpinăm o problemă tehnică sau poate chiar medicală. Noi personal ne-am lovit de 2 ori de situația în care nu am avut stații CB la noi și în care odată am pierdut un concurs, iar odată era să ne pierdem unul dintre colegii de convoi, și anume pe Melente, căruia îi picase o roată și el nu a putut să ne transmită treaba asta. Deci, din proprie experiență, vă recomandăm să aveți întotdeauna la voi o stație, mai ales când mai aveți încă un participant cu care ieșiți. Locul 6. Șufele. Acestea sunt accesorii off-road indispensabile, fără de care nu e bine să plecăm la drum. Calitatea acestora este determinantă pentru succesul acțiunii de recuperare a mașinii împodmolite, dar și pentru siguranța personală. Există șufe rigide, elastice, cinetice, cu lungimi de 3, 6, 9 sau chiar 20 de metri. Acestea le folosim atât la trolieri pentru protecția copacilor sau în cazul în care lungimea cablului de la troliu nu ne este suficientă, cât și la recuperările în care tragem o mașină cu o altă mașină. Locul 5. Jantele pentru mașinile 4x4 au o construcție robustă și anumite caracteristici specifice, gen ET negativ, buză exterioară de protecție, tablă mai groasă în cazul celor de oțel. Este foarte important să utilizăm jante compatibile cu cauciucurile alese, dar și adaptate scopului în care folosim mașina. Ne putem trezi că o jantă lată frumoasă la aspect s-ar putea să nu ni se potrivească în cazul în care nouă ne place să ne târâm mașina prin toate ravenele, pentru că vom dejanta foarte ușor. În cazul dejantărilor, noi recomandăm cu încredere jantele cu bedlock exterior, pe care și noi le folosim la Toyota. Acestea ne permit să rulăm cu o presiune de 0,5 sau poate chiar și mai mică, fără nicio emoție. Locul 4. Troliul.
Oricât de performantă este mașina, mai devreme sau mai târziu vei rămâne împotmolit și vei avea nevoie de un troliu pentru a te extrage din acel loc. Există o varietate de producători și modele de trolii care se pot monta într-o bară metalică sau în bara originală a mașinii, cu ajutorul unui suport de troliu, bineînțeles. Și în acest sector găsim pe piață o mare varietate de modele începând de la 1500 de lei și ajungând poate până la 4000-5000 de euro. Principalele caracteristici ale troliului fiind viteza și forța de tragere. Ușor ne apropiem de cele mai utile accesorii din off-road. Pe locul 3 în topul nostru se află suspensiile, pentru că degeaba avem o mașină cu sute de cai dacă această putere nu ajunge pe pământ. Mașinile 4x4 sunt supuse deseori la solicitări speciale care afectează atât stabilitatea și manevrabilitatea, cât și determină uzuri prematură elementelor mecanice. Suspensiile dedicate 4x4 sunt create să rezolve aceste probleme, cât și să asigure înălțarea mașinii în limitele bunului simț, bineînțeles. Locul 2. Toate cele enumerate până acum ar deveni inutile dacă nu am avea un set de cauciucuri potrivite nevoilor noastre. Cauciucul fiind singurul element care face legătura dintre mașină și teren. Revenind la ce spuneam mai devreme, degeaba avem 300 de cai și suspensii de 1000 de euro dacă nu reușim să pornim de pe loc într-o zi mai ploioasă. Anvelopele de off-road se împart în două mari categorii: AT-uri, all-terrain, și MT-uri, mud terrain. All-terrain, în general, se referă la anvelope destinate 80% pentru asfalt și 20% pentru macadam, cam ceea ce facem noi cu patrolul. În cea de-a doua categorie, MT, intrând atât cauciucurile 50-50 destinate utilizatorilor de nivel hobby, dar și cele cu profil extrem destinate competițiilor sportive. În opinia mea, diferența majoră, iar aici mă refer în special la mașinile de competiție, între o mașină echipată și una complet echipată o vor face blocanții. Probabil încă mai sunt persoane care se înșală crezând că o mașină 4x4 înseamnă neapărat o mașină la care se învârt simultan toate cele 4 roți. Majoritatea vehiculelor 4x4 sunt dotate cu diferențiale libere pentru a putea fi manevrate cu ușurință pe asfalt. Foarte adevărat, există anumite modele de mașini care vin din fabrică cu blocanți față-spate, de exemplu Mercedes G-Class, sau cu blocanți spate, cum este Nissan Patrol, sau cu LSD, cum sunt anumite Jeep-uri, dar acestea sunt destul de rare și poate vom face un episod separat pe acest subiect, în cazul în care sunt persoane interesate. Acesta ar fi topul nostru, iar ca bonus, ca să le iau înainte celor care vor lăsa comentarii de genul: de cele mai multe ori accesoriul cel mai important în off-road este cel aflat între scaun și volan, am avut de atâtea ori ocazia să întâlnesc situații în care mașini foarte bine echipate nu făceau față, iar mașini mai slab echipate, dar cu șofer cu experiență, treceau ușor peste anumite obstacole. Vă mulțumim că ne-ați urmărit până la final, mulțumim de MS Auto 4x4 care ne-a găzduit și ne-a pus la dispoziție toate aceste accesorii și de data aceasta. Voi ne puteți susține abonându-vă pe Patreon sau devenind membru pe YouTube, iar până data viitoare, nu uitați: like, share and subscribe!